Salut! Astăzi vom discuta, să zic așa, în exclusivitate despre o tabletă nelansată în țara noastră și anume Evolio EvoTab 3G. Tableta va sosi undeva în jurul datei de 20 septembrie la un preț de 649 lei. Cum vă dați seama, punctul său forte ar trebui să fie conectivitatea 3G, pe lângă cea Wi-Fi în standardele BG și N. Cam așa o să arate cutia device-ului, cutia tabletei. Observați că se specifică faptul că are 3G, GPS, Bluetooth 4.0 și că permite apelurile de voce. Pe spate avem câteva specificații ale device, faptul că are un procesor dual-core pe Cortex A9, 1 GB memorie RAM, 8 GB spațiu de stocare, 3G, funcție de apelare, Bluetooth 4.0, suport pentru microSD până la 32 GB, Android 4.1 Jelly Bean, display IPS de 7 inch cu 1024x600 pixeli, camera web de 2 megapixeli pe spate, 0.3 megapixeli în partea frontală, Wi-Fi, SSD BG și N, micro USB, jack de 3.5 mm, capabilă să dea clipuri Full HD 1920x1080 pixeli. Și haideți să vedem tableta. Cam așa arată. Colțuri rotunjite, ca design mi-a amintit de Evolio Aria Mini. O tabletă care cântărește 322 de grame și are 10.7 mm grosime. Observați display-ul IPS de 7 inch cu 1024x600 pixeli. Pe spate are un capac din plastic. Dacă vă uitați așa, finisarea pare metalică, pare a fi folosit aluminiu, dar este plastic. Să ne uităm la elementele de conectivitate. Avem în partea superioară portul micro USB, jack-ul de 3.5 mm, slotul pentru SIM de dimensiuni normale, în lateral stânga, protejat de un plastic care se îndepărtează relativ ușor. Tot aici avem și slotul pentru microSD de până la 32 GB, tot în lateral stânga. Observați. Pe partea hardware, să nu uitau preciza că este un procesor MediaTek dual core la 1.2 GHz cu PowerVR HGX 531. Cum spuneam, în lateral stânga cele două porturi pentru SIM și microSD, cele două lăcașuri. Și aici avem butonul de power în lateral dreapta și tasta pentru reglarea volumului. Tableta este foarte bine închegată, nu scoate niciun zgomot, observați, strânsă, nu, bine fabricată. Și un Android 4.1 Jelly Bean cu puține aplicații de tip bloatware, n-au insistat prea mult din punctul ăsta de vedere și e bine. Remarc faptul că are aplicații AutoVid, EvoBook, manual EvoTab, presa online, restul aplicațiile specifice Android, centru de notificări și zona de setări. Mai multe detalii vor sosi pe site, pe gadget.ro în zilele următoare, când îi vom face un review complet. Le mulțumim celor de la Evolio pentru disponibilitatea de a ne oferi o tabletă neanunțată încă pe piață. Ne-a revenit plăcuta sarcină de a anunța specificațiile produsului și a vă oferi o primă impresie. Mai multe în review-ul ce va fi publicat în acest weekend. Vă mulțumesc pentru atenție și vă doresc o zi cât mai frumoasă.